Bună lume, este Evolution Craft și bine v-am regăsit la un episod. De data aceasta jucăm Case Opener. Nu avem două mystery case-uri, că le-am mai zis atât timp. Patru. Da, și vom băga mai mult la pariuri, dar sorry. Am uitat la 200 de dolari. Asta de 98 și astea mai jos. Dar mai întâi o să băgăm ceva așa mai mic. Până la $1. Cinci. Că eu câștig șansă mică. Și trebuie să așteptăm. Trebuie să mă bag acum cu 298 dolari să văd că pierd. Dar, da. Ok, am uitat să știu. Nu contează. Să mai bage unul. Hai 10. Minimul de... Credeam că e 5, nu contează. Dacă pierd asta. Dar mi-am pierdut și-o. Găsești. Nu contează că câștigăm și micherul ăsta. Acum băgăm. De 6. Deci, bă. Bă, eu 298 toată. Vreau să mă bag. Să bă, cum curioși, bă. Eu mă opresc. Cred că așa se întâmplă. Asta se întâmplă. Cât costă, frate, astea glocul ăla? Glocul ăla costă 200. Dacă glocul ăla costă 200. Dar sunt între mine și ăla, Eternal, sigur. Mai mult el. De ce costă atât de mult? Într-un cuțit să faci 200 e ceva. M-a luat. Mă rog, nu-i nimic. Așteptăm. O să băgăm data asta tot, dacă pierdem asta e. Ne-am pierdut toate dragonurile odată. Frate, se bagă tot cu 195 acum. De pe Gamer.
Mă bagă unul. Nu. Bine, mă bag. Aștept că intru lângă 3 cuțite. Nu 3 cuțite, dar nici mult mai avea. Am o senzație că o să pierd ca de obicei. Nici nu o să mă mai uit. Da. Fuck! Nu contează. Lol. Așa mi se întâmplă de fiecare dată. Numai că stai că-mi zice cineva în comentarii să deschid Overpass. Că spică ușor un rost de 300 și ceva. Și cred că avem dreptate. 400. Bun, mă deschidem, poate nu mai pică. Asta mă băgă înapoi, bănică. Să mai avem niște iteme să le băgăm. UMP Scorcid. Care e scorcitură? Factoriniu 0,1 dolari. Și factoriniu băiat. Am mers. Deci trec două albastre. E două. Mag 7. Mă rog. Ori Ghimon își bate jos de mine. Deci dacă vor rozul mai încolo. Dacă vreau rozul mai încolo. Că băteam în cap. Urmăresc scan-ul de astea și terminăm. Că camerele vrează. 4 dolari. Merge. Mai bine. Bine. Fuck. Eu credeam că e peste 20. Dar nu suntem pe celălalt suvenir. Să-i. Ce spui? Mai deschidem două. Ultima, bine, oricum nu am bani pe ce-am pierdut. MP nu. Ei, că mă rog, atât a fost cu azi. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Evolution Craft. Pa, pa!